Hai să te arăt ce poate învăța copilul tău la un curs de robotică de la Coding Hub. O să pun timerul de 1 minut și hai să începem! Acum urmează să folosim Hub-ul, componenta noastră electronică care ne dă energie construcției noastre. Acum vom folosi senzorul de culoare care poate detecta culori. Evident, ca să putem vedea pașii, folosim tableta. Acum urmează să folosim motorul care se învârte. Aceasta este partea de sus a caroselului nostru, de care vor veni agățate scaunele. Acum urmează să trecem la programare. Programarea este gata și o să vă arăt cum funcționează construcția noastră acum. În primul rând, avem 4 piese de Lego de culori diferite, iar noi am programat în momentul în care senzorul de culoare va vedea culoarea roșie să se învârtă cu o viteză de 30%. În momentul în care punem culoarea albastru închis, se va învârti un pic mai repede, iar când vom folosi albastru deschis, se va învârti și mai repede. Și acum, ca să putem opri totul, am programat să se oprească la culoarea verde. Poate pare doar o joacă, dar nu este. Această construcție ajută pe copii să-și dezvolte inteligența, atenția la detalii și, nu în ultimul rând, răbdarea. Așadar, dacă v-a plăcut ce v-am prezentat astăzi, vă așteptăm la o oră demo alături de noi și nu uitați că este gratuită!